Salut! Bun venit pe TCG Depot! În acest video vom continua setul de Magic Wilds of Eldraine. Așa că să ne și apucăm. Pachetul nu este chiar intact, că am mai desfăcut câteva miniale, dar haideți să luăm așa. 5, 7 și 10. Așa. Și să ne apucăm să le desfacem. Deci avem set boostere. Cum am zis, setul este super fain. Părerea mea, arată foarte, foarte bine. Mergem un pic mai rapid. List. Perfect. Bătrânelul. Și artwork-ul e super fain. Cred că am mai zis că mi-a plăcut și primul Eldraine. Place foarte mult și acesta. Nice. Bun, deja vin comunele. Virtue of Courage, prima mitică. Bun, mulțumim frumos. On an Adventure. Ce aventuri frumoase. Cu un minigame. Foiland, ce bine arată. Ca un mitic. Minigame-ul. Ce avem până acum două mitice. Că am trecut ceva rare. Nu. E ok. Virtue of Strength, încă un mitic. Scalding Viper. Blind Obedience. Că am mai avut un Blind Obedience, da. Stai. Bun, Expel de Interlopers. Bitter Blossom. Bun, bun, bun. Și un list
din Throne of Eldraine, din primul set de Eldraine. Și avem 2 list carduri până acum. Artwork absolut superb. Păcat că nu se vede cum ar trebui. Așa. Peter Chill, da, Sanctuarul, Spiteful Hexmage, Dragon Mantle, Slăbuț. Un pack absolut slăbuț. Bun. Buvac. Debut. Vigor, deci este a 3-lea carte rară. Și da, pachet cu 3 cărți rare. Păcat că cărțile rare din acest set nu prea au valoare. Valoarea se află în cărțile mitice, bineînțeles. Deci dacă e mitic, deci ori e mitic, ori nimic. Din păcate, Wilds of Eldraine-ul, dar da, sunt o grămadă de mitice bune și reprinturi care chiar au valoare în set. Da, aici așa. Bun, și ultimul pachet din acest video. Haideți să vedem. List. Oare? Haideți să vedem. Forest. Bun. Bun. Haideți să scăpăm de comune. Necomune, da. Asta arată destul de fain. Virtue of Knowledge. Bun. Bun. Questing Beast din Wild of Eldraine. Carte mitică. Da, deci dacă ne uităm în aceste 10 pachete, am avut 1, 2, 3, 4, 5, 6, dintre care unul e un list card, unul e un reprint Bitter Blossom, da, și avem 3 virtue-uri până acum. Deci da, un pachet, adică o cutie până acum destul de reușită. Da, așa. Bun, acesta a fost video pentru astăzi. Mulțumesc pentru vizionare și să ne revedem cu bine în următoarele videouri. Salut!